Ți-ai propus să slăbești. Felicitări! Mai mult, ai reușit să-ți pui ordine în alimentație și să găsești un model de regim alimentar care ți se potrivește și care dă rezultate. De 2 ori felicitări! Dar sportul? Cum rămâne cu sportul? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, unde am consiliat mii de oameni să slăbească și în acest video vreau să dezbat problema alegerii tipului de activitate fizică pe care ar trebui să o adopte o persoană atunci când dorește să slăbească. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Dacă vrei cu adevărat să slăbești constant și armonios, nu este suficient să ai o dietă eficientă, ci trebuie să adaugi și componenta de activitate fizică. Aceasta te va ajuta să menții un ritm bun al pierderii kilogramelor de grăsime, în special cea viscerală, îți va permite o restricție calorică mai relaxată și va veni cu o mulțime de beneficii adiționale privind starea de sănătate. Probabil ți-ai pus și tu întrebarea ce fel de activitate fizică trebuie să fac. Ei bine, răspunsul nu este chiar simplu și despre asta vom discuta. Oricum, între a nu face nimic și a face orice, a doua variantă este de 1000 de ori mai bună. Voi aduce în discuție 3 tipuri de activitate fizică: antrenamentul cardio, considerat efort aerob, și antrenamentul de forță și antrenamentul tip HIIT sau High Intensity Interval Training, acestea fiind considerate eforturi preponderent anaerobe. Pentru început, să discutăm puțină fiziologie. Principalele diferențe dintre exercițiile aerobe și anaerobe se referă la modul în care organismul folosește energia stocată, la intensitatea efortului și la durata de timp pentru care o persoană poate menține efortul. Exercițiile aerobe tind să fie ritmice, ușoare sau moderate și de durată mai lungă. Exercițiile anaerobe implică în general explozii scurte de activitate de intensitate ridicată. Efortul aerob se produce în prezența oxigenului, astfel că organismul poate susține contracțiile musculare pentru perioade lungi de timp. Pe durata acestui tip de efort, organismul generează și utilizează energie provenind din lipide și carbohidrați în diverse proporții dependente de intensitate și elimină dioxid de carbon și apă prin transpirație și respirație. Exemple de exerciții aerobe sau cardio: mersul alert, alergarea pe distanțe lungi, înnotul, ciclismul, vâslitul, clasele cardio sau dansul. În timpul efortului anaerob, mușchii nu primesc suficient oxigen pentru a produce contracții pe termen lung și se instalează treptat oboseala și incapacitatea de a mai susține efortul. Pe lângă apă și dioxid de carbon, ca produs secundar al efortului anaerob apare acidul lactic prin metabolizarea glucozei în lipsa oxigenului. Acesta afectează capacitatea mușchilor de a se contracta și apare senzația acută de oboseală și arsură musculară. La un moment dat, persoana este nevoită să întrerupă efortul sau să reducă intensitatea, intrând din nou în metabolismul aerob. Exemple de exerciții anaerobe: sprinturile, HIIT, antrenamentul cu greutăți, boxul, diverse alte sporturi individuale sau de echipă în care se combină tipurile de efort. În timpul eforturilor de intensitate medie și joasă, grăsimea este sursa principală de energie. Când intensitatea crește, glucidele se metabolizează cu prioritate, fiind o sursă mai rapidă de energie. Însă ce înseamnă intensitate mare sau mică depinde de nivelul de antrenament al fiecăruia. La modul empiric, se consideră că dacă poți vorbi clar, cu propoziții scurte, dar fără dificultăți de respirație, ești în efort aerob. Pe de altă parte, dacă gâfâi și ți-e greu să porți o conversație, probabil că te antrenezi anaerob. Totuși, există metode mult mai precise de a determina zonele de antrenament. Cea mai precisă metodă este testarea cardiometabolică, cu ajutorul căreia se măsoară gazele respiratorii și pulsul la diverse trepte de efort într-un mod controlat, ceea ce permite stabilirea pragurilor aerob și anaerob, precum și măsurarea VO2 max. Această testare o facem și noi la Centrul Superfit, atât pentru cei care vor să slăbească, dar și pentru sportivii amatori și de performanță. Dar să revenim la subiectul acestui clip. Cum slăbești mai ușor, prin efort aerob sau anaerob? Colegiul American de Medicină Sportivă consideră că peste 150 de minute pe săptămână de activitate fizică la intensitate medie spre ridicată vor contribui la pierderea în greutate la majoritatea persoanelor. În general, vei arde mai multe calorii la un antrenament cardio decât la unul cu greutăți de aceeași durată. Numărul de calorii consumate la o activitate fizică este influențat și de greutatea persoanei, deci vei pierde mai multe calorii dacă ai mai multe kilograme. În cazul adulților obezi, exercițiile aerobe au redus greutatea și au îmbunătățit sănătatea cardiopulmonară mai eficient decât exercițiile anaerobe. O demonstrează studiile. În plus, acestea sunt mai bine acceptate de către pacienți și au riscuri mai reduse și aderență mai mare în timp.
Totuși, antrenamentele cu greutăți vin cu alte avantaje, și anume dezvoltarea mai accelerată a masei musculare, iar mușchii utilizează în repaus mai multe calorii decât alte tipuri de țesut, mai ales în comparație cu țesutul adipos. În orele de după un antrenament cu greutăți, vei arde mai multe calorii în comparație cu un antrenament aerob, o arată tot studiile. Dar deși antrenamentele anaerobe influențează în acest fel metabolismul, impactul lor nu este foarte mare. O cercetare a arătat că la bărbați este vorba de o creștere de 9% a metabolismului de repaus, adică în jur de 140 de kilocalorii zilnic, iar la femei de aproape 4%, adică 50 de kilocalorii zilnic. Totuși, antrenamentul cu greutăți poate fi foarte util, mai ales în etapa finală a scăderii în greutate, prin efectul său de menținere și chiar dezvoltarea masei musculare. S-a dovedit a fi benefic mai ales în privința prevenirii creșterii în greutate după o perioadă de slăbire, în mod particular la adulții tineri supraponderali. Un mod bun de a arde multe calorii într-o perioadă mai scurtă este HIIT sau High Intensity Interval Training, antrenament despre care unii specialiști consideră că poate oferi rezultate similare cu antrenamentul cardio la slăbire, având avantajul economiei de timp. Antrenamentul de tip HIIT este atrăgător și la modă. Este o combinație de exerciții foarte intense urmate de 1 minut sau 2 de odihnă, iar studiile arată că poate îmbunătăți sănătatea și longevitatea. Totuși, studiile care au comparat acest tip de exerciții cu antrenamentul cardio au arătat că acesta din urmă este mai eficient în privința metabolizării grăsimii corporale și mai avantajos ca beneficii pentru sănătatea cardiovasculară. În plus, antrenamentul high intensity poate fi prea dificil și chiar periculos pentru persoanele obeze și sedentare care au nevoie de o perioadă de timp pentru a-și îmbunătăți performanțele cardiorespiratorii și musculoscheletale înainte de a fi supuși unor eforturi intense. Exercițiile aerobe cresc forța, masa musculară și viteza. Exercițiile aerobe ajută la creșterea rezistenței la efort și au un efect mai mare asupra sănătății cardiovasculare. Ambele contribuie la arderea caloriilor. Îți recomand să le combini pentru a te bucura de o formă fizică excelentă. Dacă ai o greutate mare, începe cu antrenament cardio până când scapi de o parte importantă de exces ponderal. Apoi, introdu treptat antrenamentul cu greutăți și chiar antrenamentul tip HIIT. După ce ai ajuns la o greutate optimă, păstrează în programul tău de antrenament un mix de tipuri de efort. Chiar dacă preferi antrenamentul de tip aerob, ca de exemplu alergarea sau ciclismul, antrenamentele anaerobe te vor ajuta să-ți îmbunătățești performanțele. Îți vei crește viteza, puterea și vei obosi mai greu. Pe de altă parte, dacă ești fanul exercițiilor de forță, antrenamentele aerobe ușoare îți pot optimiza refacerea, deci nu le exclude din programul tău de antrenament. Până la urmă, orice fel de mișcare este mai bună decât sedentarismul, mai ales când vorbim de slăbit. Activitatea fizică te va ajuta să-ți construiești un corp armonios, tonifiat, făcând echipă bună cu alimentația echilibrată. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!